Noi vrem ca să fie anulat legea integral, dar rămâne la discreția curții, le-am dat și pe fiecare articol în particular, competențele Consiliului, competențele primarului, activitatea primăriei, activitatea deci Consiliului, nemijlocit. Rămâne la discreția curții să vadă cum va proceda în continuare. Dar când o să aveți un răspuns? Bine, este un termen care este fixat de legislație. Noi am rugat să fie cât mai curând posibil examinat, de preferință până a fi în un decret al președintelui în acest sens. Am înțeles că și la președinție se examinează. Știu că este un mare scandal la nivel internațional, deci în Congresul Autorităților Locale și Regionale, pentru că este un precedent care nu este comun pentru un întreg spațiu european. Nu veți găsi asemenea prevederi nici în IES, nici în VES, deci nici în statele CSI, dar nici în Uniunea Europeană. Deci e un fel de mânscăunare împărătească a lui Dorin Chirtoacă, atribuții pe care de fapt le-a avut și până acum, neformal, dar în momentul în care i s-a cerut răspundere pentru acțiunile pe care se face, vedeți că s-a venit cu o soluție legală. Și, repet, este protejat de către coaliția majoritară, unde Ghimpu face parte, unchiul, și a zis, faceți tot ce vreți, numai salvați-l pe Dorin în acest